femeie simplă față în față cu istoria tulburată a secolului 20. Noi urmărim povestea. Salut! Sunt Andra Nicuța și sunt voluntară în cadrul proiectului My Story. Tine s-a născut în 39 și când a început războiul, pe noi ne evacuat de acasă. Ne-a dus la Răusăni. Acolo la Răusăni, mai multe familii era într-o gradă, la o familie trasă. Probabil era obligat, nu știu eu ca să spun, chiar am copil. Noi avem o soră de vreo 2 ani și ceva și vineau noaptea, vine rachete, dădeau rachete, vineau blau, dădeau deșele, cum se cheamă, manifeste, cum se mai chema pe timpul așa, manifeste, dădeau, noaptea se făcea așa de tare, umblau avioanele, că dacă era, frontul era la tunel, aici la Teni. Și noi, de multe ori, eram copii, bine, apucam pe acolo, dormeam, că nu aveam unde, eram mulți, câte 3 familii, era din aprilie a plecat, de înaintea Paștelui au venit rușii. Tăi partizani, pe urmă au venit ruși. Dar partizanii erau niște copii, cu șupiși, închișoare de sculți, cu gamela și erau de mâncare. Și era atunci când au venit, au ajuns partizanii și ea și când au venit rușii, întreba, Paștele, Pască. Mama a făcut o Pască. Acolo cum a făcut noaptea, eu știu cum a făcut-o, și-a băgat-o în sobă în șernuș. A vălit-o. Și-a băgat-o în sobă în șernuș. Îi căutau peste tot umblat, pe mâncare, erau flămânzi. Și ouăle sub cloșcă, și găsă oaie, miel, și găsă, lua și tăia și mânca, că nu avem. După aceea am început școala la 7 ani, am fost acolo, școala era în fundul grădinii. Tata a venit din război și mama a născut 2 copii de geni. Și eu când ieșeam la recreație afară, veneam să am grijă de frații mei, că mama trebuie să ducă mâncare la porci, la vite, la și mai avea pe acasă. Și pe urmă, din copii și a 2 au murit. Tata a murit că s-a dus la cimitir. Nu știu ce pomenire era, la Paște, nu știu era. Și a murit, avea 8 luni. Și băiatul a murit la 11 luni. Și pe urmă mama m-a mai născut un copil, un băiet. Tata tot a vrut băieț. Da, așa s-a întâmplat, că mama a născut 9 copii. Și a născut un băiet și aici s-a îmbolnăvit și aici. Umbla mama mult cu el pe la doctor, pe la spitale, că nu era, pe la pochi, pe la bisării și ducea și câte 20 km cu ochii în braț. Și el a rămas totul bolnav, pe urmă mai târziu s-a îmbolnăvit la un vecin de boală de plămân. A făcut o gavernă pe plămân și a stat la spital, la Deleni. 1 an de zile a stat la spital. Și pe urmă mama mai a născut o soră. Eu am făcut numai 4 clase. Că așa, atunci trebuie să duci și faci, era ciclul 2, așa se chema. Și să făcea tu la Vlădeni, de acolo de unde stau eu, de la Fântânel și până la Vlădeni, era 20 km de mers. Nu am posibilitate, părinții mei, că au avut numai 3 hectare jumătate de pământ. De mâncare aveam, din toate ce le aveam în casă, tata avea și câteva oi și crește țineam. Ara singur, samana, nu. Am muncit cu tata pe câmp, de la 11, eu drept să spun că eu copilărie n-am avut. Dacă a fost războiul, pe urmă mama cu copii și pe urmă fratele ăsta, când tot bolnav așa, mama prefera să duc cu tata la câmp. M-a ales pe mine cu copiii și era sora mititică, fratele meu era bolnav și era nervos, țăpară, trebuie să am grijă de ei. Nici când au fost să și tata. Noi de foame n-am dus. Știi ce făcea tata? Că duce era foamitea. Am văzut luni, mi-aduc aminte, cum mănâncă porcii, stroscotul și așa pășteau oameni pe marginea drumului. Dacă cei la moară cu o leacă de făină, trebuie să ducă 2 cu o leacă de grăunță. Trebuie să ducă 2, că ți le fura din coș. Știi că era mare de cele cu piatră. Și trebuie unul să păzească acolo și unul să strângă făina, că nu mai rămâne cu nimica dacă nu așa. Și făceam mămăligă acolo de câte o felie de mămăligă și făcea fasole, nu știu ce mai făcea acolo mâncare. Și tata se ducea și cara apă de la fântână și punea și rădea și a unul și ala cazarul și ala care făcea mămăligă
Și cu așa răsătura și la cazan și mai burenic și mai erau, au crescut un porc. Lumea n-avea și mâncare și noi, tata a crescut un porc. Dar lui plăcea să mușească. Am să vă povestesc întâmplat. Tata meu, ți-am spus că avea 2 vaci, avea boi, 2 boi, așa se spunea atunci, așa. Și o vară de-a lui, că atunci se spunea așa, că dacă vorbeai despre comuniști, m-aș veni noaptea și mai ascultau pe la geamuri. Nu puteți vorbești în casă. Cine venea și asculta pe la geamuri? Erau niște care, cum spunea tata, o strânsă țigani și bacari, le-au dat gente și paltoane și i-au îndreptat prin raioane și șarcotă de carne. Așa spunea tata meu, să mă diminească. Ăștia care n-aveau nimic, așa, ca să bași, să pele, să așa. Și primul tata meu a rămas acasă, a venit să treacă, el nu a vrut să treacă la colectiv, l-a prins cu capul în ușă, a prins-o și pe sora mea, i-a prins mâna. Cine? Ăștia care veneau la colectiv, să treacă la colectiv și tata nu vroie, din sat. Și nu vroie și l-a prins pe tata cu capul în ușă. Și a tras ușa și l-a prins pe el cu capul în ușă. Și copchila, mai înainte pe copchilă, parcă, i-a prins mâna în ușă. Ca tatăl dumneavoastră să semneze... Semnează, duc la colectiv. Și a semnat? O semnat, da, totuși o semnat cam prin 60-61 o semnat, nu o semnat eu. Imediat. Da. Nu știu, 89 mi-era frică să vorbesc. Că cu o săptămână înainte, de noi de acolo de la spălătoria Batori, dădea drumul cu 5 minute una, după 5 minute pleca alta, nu ne dădea să mergem 2 odată. O săptămână înainte de 89. Și parcă în stradă nu te-am aștepta una cu alta. Și când atunci, în 89, eram în tură după amiază, ne aduc aminte. Și m-am dus la servici, când m-am dat jos, mă dădeam jos la 2 băieți și când mergem pe jos, nu putem să plătesc 2 tramvai. Pentru o stație, că acolo era o stație. Și mergeau, chiuiau, țăpau, vorbeau, și ușesc, nu șureau, așa, trăgeau placarde, dar eu mi-era frică să merg pe stradă. Mă uitam și în dreapta, mă uitam și în stânga și mi-era frică. De ce vă era? Mi-era frică, dacă era prigoană și atunci, o săptămână, 2 înainte, cu nu știu și, că nu știu cum, nici în stație, schimbase stația de la poștă, mă dusese în Piața Unirii, când dădeai jos acolo, ca să mă duceam de aici și nu luam un tramvai, dacă era unul și nu, trebuia să-i otri. Și mă dădeam jos acolo, era, stăteau polițai de aici, era fel de prigoană, așa. Când de acum m-am dus la servici, pe urmă m-am trezit cu Fiorni, cu Florin, ăsta care e aici. Mama acasă și lucrează, se ușesc o găsă, nu mai lucrează nimeni, hai acasă și tot atâta stai aici, hai acasă. Și am zis, domnule, și noi lucrăm, noi avem de lucru și lucrăm și du-te acasă și... Seara când am venit, era huiduială, era stradă, mi-era frică. Mi-era frică să deschid gura și să vorbesc, nu știam precis și... Și apoi mi-a spus șeful, atunci inginerii mi-au adunat și au spus așa, fiți atenți, dacă în caz că vine cumva rușă, vine cumva armată, vine ceva, nu stați cu frigiderele pline și să nu chemați, să nu le dați, să nu-i răniți, să nu... Și atunci mi-au spus, aș să avem de toate și aș să fie de toate, dar să avem și cu bara. Și că am avut dreptate.